Bruxismul reprezintă scrâșnirea, frecarea sau încleștarea dinților realizate în mod inconștient. Aceasta se poate realiza atât pe timp de zi cât și pe timp de noapte. Cauzele bruxismului sunt anxietatea, stresul, alinierea incorectă a dinților, dezvoltarea anormală a oaselor maxilare, cât și tensiunea musculară. Ca și tratament principal se reprezenta de gutieră, dar de asemenea mai pot exista și alte tratamente în funcție de gravitatea situației. Pentru mai multe detalii vă așteptăm în clinica noastră.